auto. Știi că au șoferii? Bine. Bună dimineața, lume! Cum ați dormit? Bine, știi că ați noaptea văzut nozene? Poftim? Cred că e o glumă. Ce mă faci mincinos? N-am dormit toată noaptea, mă uitam la pisica sorii mele Alina. Alex, nu e timpul de glume, da? Ce mă faci mincinos? Frate, dar un ozene întrece orice limită. Știu, E adevărat sau nu că ai văzut un ozene? e adevărat, omul. Luther, poți veni puțin să vorbim câteva secunde? Desigur. Bine vă sta aici. Luther, cred că Alex nu e în toate mințile. Bine, dar haideți să jucăm jocul, va fi distracție. Ok, de mult nu mai m-am distrat, să știi. Bine, vin și eu imediat. Care e traseul? Urmați-mă, haideți. Haideți să ne oprim la un suc, ce ziceți? Am obosit. Și eu. Ok, să luăm un suc, fraților. Băieți, credeți-mă un minut, sună telefon. Alo? Băieți, trebuie să plec până acasă, am grijă de sora mea, Alina. Bine, pa. Pa! Ne vedem aici peste 2 ore, da? Bine! Hai, pa. Salut, ne reîntâlnim! Ei bine, ce facem acum? E bine, haideți să ne plimbăm puțin, ce ziceți? De acord. Bine, de-abia știi puțin Adrian. Băieți, puteți veni să vă arăt ceva? Veniți repede. Vin acum.